Ca să nu mai rămână repetent și anul acesta, mama mare, mămicica și tanti Mița au hotărât să plece la București de 10 mai. Așa se face că foarte de dimineață, frumos gătite, cu coane și goie, așteaptă pe peron trenul. Mamă mare, de ce nu vine? Vreau să vină. Bine, vine acum, puișor mare. Vezi ce bine și are costumul de mariner? Nu ți-am spus că nu se zice mariner? Dar cum? Marinar. Ei, spune și ce, așa spune cum am apucat, așa se zicea pe vremea mea. Da, așa se zicea. Vezi că sunteți frate amândouă? Nu se zice nici mariner, nici marinar. Dar cum s-a copsit-o? Mariner. Apoi de n-a învățat toată lumea carte la dumneata. Dar nu e timp de discuții, sosește trenul. Se aglomerează. Bucoanele văzând îmbrâncind pasageri. Îți găsesc loc și se înșeală. Trenul pleacă. I-am văzut pe coridor să stau cu bărbații. Poți. Ce frumos e afară, ia să mă uite mai bine. Să oprească! Să oprească! Mi-a curat pălăria! Să oprească! Ce? Mi-a curat pălăria! Lasă-ne, că te recuperăm noi! Nu aici! Biletele la control, vă rog! Bucoanele arată biletul lor explicând de ce goie nu i-a zburat pălăria. Și dacă i-a zburat pălăria, firește că nu mai are bilet, fiindcă biletul era sub panglica pălăriei, dar avea bilet. Parol, chiar eu l-am cumpărat. Dacă nu are bilet la următoarea stație, îl dau jos, așa scrie în regulament. Dacă nu are și declară, îi se dă amendă. Dacă era declarată, ce-i probabil dacă i-a zburat pălăria? Uite ce-am cu coană, trebuie să plătiți un bilet. Să mai plătim, dar plătim odată. În timp ce cucoane plătesc totuși biletul, trenul are o smucitură. Goie se lovește de cranța ușii. Te mai doare nasul, puișor? Nu! Să moară mare? Să moară. Asta nu trebuie mare. Să o facă și ale mai bine cu beretul, tu pus anterior. Cu ce nu și ale mai bine, tu pus anterior. Pe cantimița nu pun? Nu vreau. Așa? Lasă. Lasă, știu că te prefaci prost. Cine mă pupă, uite, ciucarată. Văzând că băiatul nu e pe nicăieri, cucoanea se împăcintează. Goie, puișorule, goie! Vai de mine, s-a prăpătit băiatul, nu-te băiatul! A căzut din tren băiatul, țață, mor! În acest timp, Goie se blocase în toaletă. Tanti Mița îl aude râșnind. Ajută! Goie, maică, acolo ești! Da! Haide, ieși odată, că e speriat! Nu! De ce te doare la inimă? Nu pot! E încuiat! Nu pot, deschide! Vai de mine, vine rău băiatul înăuntru! Cucoane plătesc conductorului să le scuie ușa. Apoi sar toate, care mai de care, să-l sărute pe Goie proaspăt eliberat. Se întorc în compartiment, hotărâte să-l păzească strașnic pe Goie. Goie, într-un moment de neatenție, trage semnalul de alarmă. Apoi fuge repede spre cucoane. Iesă! Goia doarme în timp ce lumea se întreabă de ce s-a oprit trenul. Când conductorul trece pe lângă ele, cucoane dorm duse cu puișorul lângă ele. Cine să poată ghici cine a tras semnalul de alarmă?